Mie, bă. Ultimul. Hai să începem cu ultimul șag. Deci, are și de piață și încă. Deci, de două șaguri și da. Bun, al doilea stag. Da. Și tot așa. Da, bun, îmi plac. Sunt niște noi, doar sunt niște vaci. Asta nu știu ce steag este. Nu știu așa de bine steagurile. Oh, un pui. În fine. Vedeți mai multe feluri. O să vi le repet toate. Adică multe. Dacă vrei tu să-ți faci ca să ești șmecher și vrei să faci o casă, da? Uite. Facem noi o casă. Da? Facem așa random, adică random o casă. Faceți așa. Ingeră, bla. Casă. N-am timp. Și nu uitați, fraților, să apăsați butonul de like. N-am de gând să tai peste filmare. Așa. Asta zici că îmi film în casă. Ești maker. Stai pe game mode. Și scrie un flag. Banner. Banner. Și aveți un... Da? În fine, da? Aveți stea, da? Vedeți voi că vin de 4 minute. Am de gând să închei acest episod, fraților. Eu am fost Abel și nu uitați să lăsați